Salutare tuturor și bine ați venit la un nou videoclip. Sunt aici la ghișeul de sus, la Mocănița de pe Valea Vaserului și vom face o călătorie dus-întors. Așa că haideți să dăm drumul. Data oricum e 26 mai 2024, ora 8:32. Haideți că vin oamenii cu cursele de autocar și noi aici o să mergem, o să avem trenul acolo. Avem și oaspeții din Ungaria cu care am venit și salutăm cu mare drag că a venit aici și dăm drumul. Haideți că dăm drumul, avem biletele cu 3 persoane. Acum trebuie să pună și locomotiva la față, să prindem și aia. Timp este pentru că e și 37. Așa că da. Haideți că mergem împreună, Richard și Daniel. Bună ziua! Din Ungaria. Și Daniel din Ungaria. Da. Și dăm drumul la călătorie cu Mocănița. Uitați aici și una mare. Visszafele. És egy csomó gőzös is található. Hát most éppen ellenfényben, de majd délután, amikor leszálltunk, ebéddel is kínálják az utazások, mint így veszük igénybe, majd egy jó grillkállat. Haideți că aici suntem, plus o să urcăm aici în vagonul 4. Avem locurile. Și o să avem geam de deschis normal, uitați acolo. Na bun, asta e harta. O să mergem numai până la Baltin, care înseamnă până aici 21,6 km. Vedem cât facem, cred că 3 ore sau ceva de genul, nici nu știu, 2 ore și un pic. Și o să stăm și sus. Normal avem și mâncare asigurată. Așa că da, o să ne oprim. În rest și încălzire, fie acolo, plus geamul de deschis, se deschide. No, asta ne interesează. Când mergi cu tren turistic ar fi fain să poți să deschizi geamul, că asta e toată ideea. De timp au pus locomotiva. Most a telefonos változat, amit előbb ki E acolo. Așa. De altfel, noi am rezervat, am primit loc aici. E chiar la mijloc, avem 1, 2, 3, 4 și 6, 7 vagoane plus locomotiva acolo în față. Fi interesant. Asta nu va fi mare, cred că cu 10-15 la oră o să mergem, media e vreo 5,6. Așa că da, astăzi sunt 4 trenuri dus-întors. Era vremuri când erau și 6 din ce am înțeles, plus mâine luni, de exemplu, va fi numai 2. Dar în funcție de cerere. Acolo în față oricum se mai pregătesc și restul, să plece la fiecare jumătate de oră, prima la ora 9, acum la noi, 9 jumate, 10 și 10 jumate va fi. Haideți că pornim. Pornit. Haideți. Asta fitează de mine, ca să știi. 10 km. 8 și 5 minute. Asta 9 și 5 minute. Geam de deschis, sunetul jantelor. Dă-i drumul. És egy gőzös. Altele pregătite deja aici. Közben gondolom találkozni fogunk Și velük. aici e remiza, cum ar veni. Ieșim din locul acesta. Așa e dieselul. Ez itt a ledehás, ugye a dízel. A gyerekvasúton Încă unul. még egy ledehás. Nagyon komoly üzem van itt egyébként. Ez a Patriknak mondom, hogy azon volt egy telefonszám, tehát lehet, hogy lehet tőle járni.
filmat și pe jos ieri Pár száz méterre. și trecem de nivel și mergem. És itt a Vasér folyó völgyében kapaszkodunk felfelé. Aha. Și o să fie o zonă în care că mai am venit aici ieri, dar ieri până aici am fost. Valea Wasserului, râul Wasser ăsta de aici, Ez a vasút történetében előfordult, amikor dar ez a folyó kiöntött és Mergem. elmosta a vasút. nederanjat de nimeni, geam de deschis, sunetul șoantelor și ne bucurăm de ea. Aici chiar pentru că asta e. Exploatare de lemne pe aici Ilyen lesz, csak szűkebb lesz a völgye. și trecem pe aici și a fost încă o linie. Ugye látszik a vasút főtérben. fraților, experiență de neexplicat, incredibil, super tare, recomand, deja nici n-am mers pe un sfert dacă am mers poate și deja fascinat. Plus că și mirosul acesta de fum care vine de la locomotiva de abur, cum ne trage, micuță la multe vagoane, dar foarte, foarte tare, deci wow!
linie suplimentară. Plus se poate trece pe lângă. Macaz. Și continuăm. Să nu uit, asta e biletul. Costat normal 95 de lei sau ceva de genul. Data de astăzi, trenul 1, care e la ora 9. Pe toate aveți răcoritor, ceai, cafea, produs patiserie și un platou grill. Cost suplimentar, dar cu 100 și ceva de lei. Cred că 150 sau 180, nici nu știu exact. O să scriu aici. Puteți să aveți pe toate. Direct și încă o linie se poate schimba, trece pe lângă când se revine. Sunt anumite locuri, dar cred că ne oprim aici, nu știu, s-ar putea. E o stație. Oprim. Se pare că. Sau. Da, așa pare. Ora 10 și 4 minute. Am mers o oră. Putem să coborăm. Aici este o timp de staționare plus pauză și se poate lua și locomotiva cu trenul din față. N-am fost în față, deci ar fi bine să o luăm. Altfel, cred că se face alimentare cu apă pentru aburi și de-aia ne-am mai și oprit. Oamenii sunt destui, fiecare își face poză. Se află în 3 linii aici, asta e principala. E o stație mai mare, nu știu dacă nu Gilboaca e asta și o să mergem mai departe. Aș fi zis că nu știu unde sunt, dar internet nu este, aia nu merge. Ar fi fost fain dacă scria undeva unde suntem. Scria la, nu știu, la stație acolo, la oprire. Cred că suntem la Glimboaca. Practic asta însemna, nu știu cât vedeți voi, și la kilometrul 16. Mai este Cozia, Novicior și ăsta la Paltin. Vedem. Locomotivă de Reșița, viteză maximă 30, 150 cai putere, 764, 449.
funcțional. Plus 1955. Így van, tessék! Így né? Nem vagyunk máshol. Cam mai departe. E 10-26. Apropo, acolo este toaletă pentru când este nevoie. Și aici, na, se pot poposi o vreme. În general, oamenii se duc să filmeze la locomotivă și la tren, ceea ce am făcut și noi. Da, așa au scris stațiile, la intrare și la ieșire scrie. Pod.
Trecem de poartă. Da, fără cuvinte, da seama. Nu e ușor să ajungi aici, nu e ieftin să faci experiența asta, dar merită din plin. Recomand oricui căruia îi place să se bucure de natură și de chiar de călătorie cu trenul, dar aici nu mergi rapid, aici te bucuri de experiență. Mármint nekünk, a vonal ugye, mint mondtuk, megy tovább. Stai, Paltin. Fogadó bizottság is megérkezett. Ufi. Na, fraților, aici suntem. Sper să scrie undeva ceva, dar cred că ăsta e Paltinul, nu vreau să zic o prostie. E ora 10:53. Am sosit bine. Și avem minunății acolo. Oricum se va vedea dacă se va detașa locomotiva. Aia o fi. Da, stația Paltin, am întrebat și aici suntem. Și capătul, oricum linia continua mai departe, încă vreo tot atâta, vreau să mai mult, 40 și ceva, 46, 48 de km mai sunt în total până în capăt. Mai este ceva altă linie care deviază, dar aici, din câte știu, se mai exploatează lemne, așa că nu numai pentru turiști linia asta, e și pentru tren de marfă, pe cartament îngust, normal. În total sunt 3 linii, vedeți, și aici se folosesc, cred că toate. E și nevoie, cu ceva drezine după. Și probabil vom aștepta și celălalt tren, până atunci o să facă locomotiva să treacă pe partea aia dată și după aia o să vină și celălalt, să fie o filmare destul de faină. Aha, păi nu știu cât e adevărat dar scrie că 12:20. O fi noi care plecăm, trenul 1. Cred că când o să vină și restul, la fiecare o să schimbe, să se pună următorul la care mere și tot așa. Da, la stația Paltin suntem, vedeți că 46,3 km în total. Zborul boului acolo. Și plus ștevioara în direcția aia dată acolo. 1600 de metri pe aici, 1700, Novicior pe 1452. Da, e bun. Din rest, noi din direcția aia am venit Vișeu de sus. Și este de mers.
Cred că 2 ore se face, cam atât, nu e mult. De fapt, manevrează și vagoane, văd că. Tu mami, papi? Noi nu ne-am luat. Ah, e bun. Fraților, mai atenție că să aveți totul la voi, pentru că trenul fuge de aici. Mă gândesc că până schimbă direcția și am lăsat biletele sus în tren, astea de mâncare și bateria, așa că o să rezistăm cu cât avem, dar ce mai cazul final. Așa, trenul o fi departe, nici nu dau speranțe că o să am eu atâta noroc să ajung înapoi la lucrurile mele, dar o să revină trenul cu siguranță. O mai fi o altă stație în față la care se schimbă direcția, nu se face schimbarea aici. O să sosească în jumătate de oră și următorul tren, așa că da. Aici practic stăm la rând, ridicarea pachetului și dacă ați luat pachet, dacă nu, oricum puteți lua și de aici, deci nu-i problemă. Vine a doilea tren. Vin următorii oaspeți. Da, avem și aici 7 vagoane, tot așa. Și am ajuns la 17:35 au sosit. Chiar la jumătate de oră față de celălalt. Între timp băieții să aducă și platoul, să ne punem jos să mâncăm și după aceea trebuie să vină și trenul nostru care o să ne întoarcem la 11:20, ăsta 12:20. O să gareze înapoi. Veniți încoace să vă dau câte o gogoașă, veniți mai întâi. Vita, aduceți-i pe cei de Botizul.
foarte tare locomotiva. Prima era cu o zi, asta e botizul, o să vedem și restul ce o să prindem, pentru că să merem pe înapoi, vă dați seama. Și trebuie să așteptăm și vină și celălalt să gareze. Eu mă duc să mănânc cu băieții, așa că da, să continuăm. Hai că pleacă. Se garează de aici. Vagoane. Am zis să urc și aici. Plus și drezina asta. Parcă mai este la roșie în față. Destul de văzut aici. Cred că mi se pare că timpul e destul de puțin de stat aici. Putea să mai stăm cel puțin în jumătate de oră. Eu mă bucuram. Chiar și o oră în plus. Garează înapoi. Asta e nostru. Să-mi iau ale mele pentru că am lăsat-o aici. Mai avem în jur de 25 de minute până plecăm, atunci mă duc și o să preiau platoul. Că totuși. Utolsó kalatokat rágjuk. Timpul de plecare 12:20. Am plecat. Eu încă mai beau ciocolata caldă. Dar da, trebuie să aveți grijă să luați platoul niciodată.
Haideți că mi-am revenit. Gândirile astea este din cauza că coborâm și atunci se tamponează între ele. Este când diferența de a trage vagoanele plus când coboară, s-ar putea să vagoanele din spate să ajungă în urmă și atunci există o fel de tamponare între ele și aia apare. La urcare nu a fost chestia asta pentru că efectiv o tras în sus și am urcat. Ebben az esetben a toalettet fogom meglátogatni, mert nem maradt idő. Și 10 minute de oprire să ne rezolvăm. Sunt și aici 3 linii. Suntem pe mijlocul ei. Și noi, dacă este nevoie, se poate folosi și restul. E interesant că asta și asta este mărimea liniei, e la fel acolo, e mai lat, dar aici e foarte, foarte mic. Și altceva era și la Săgeata Verde pe vremea aia, trenul electric din Arad, Podgoria, pe acolo, pe Gioroc. Nu cred că cu asta se poate merge pe liniile astea, dacă vă uitați un pic, chiar și așa cum sunt, eu astea sunt mai late și astea sunt mai înguste, și mai înguste, deci mă mir. Probabil că numai anumite tipuri de, nu știu, rezină sau utilaj foarte mic. Pentru tonaj mare nu cred că se poate folosi partea asta. Da, uite, că nincs. Îți pare că nu a fost aici linie. Adică poate o fost și nu mai este. Aici trebuia să fie. Dar pentru ce stă de pastile? Acum e codul Érkezünk a hídhoz. peste râu. Ezek szerint a híd után lesz a beállítása. Vedeți că datorită dezvoltării transportului rutier din anii 50-60, căile ferate folosite în Europa au dispărut progresiv, în România însă au mai rămas pentru că dezvoltarea o să o îndeplinit mai greu. Principal să știți, se poate rezerva online, aveți aici www.mocănițamaramureș.com, acolo puteți să rezervați ori numai biletul, ori și cu pachetele cu mâncare pe care se preia acolo unde am fost și noi, sus la stația Paltin. În principiu 6 ore ține dus întors, se stă acolo la Boaca cu 10-15 minute și sus la Paltin o oră jumate, mai depinde. De-aia zic, trebuie să aveți la voi, dacă aveți pachetele astea luate cu mâncare,
Să aveți toate biletele ca să puteți să luați dintr-o dată. Eu trebuie să aștept trenul să vin înapoi și abia am timp să mănânc un pic și să pachetez acolo. Dar asta se poate cumpăra și pe loc, nu trebuie neapărat să luați acolo. În general, cerere există destul de mult. În weekend, din ce am înțeles, circulă cele mai multe. Trecut, loc de 4 erau și 6 în 2021 din ce am auzit. Acum 4, weekend și timpul săptămânii parcă câte 2 circulă, dus întors, tot așa. De altfel, eu m-am bucurat foarte mult și cu băieții aici să călătorim și să ne bucurăm de experiența asta. A trecut timpul foarte, foarte repede. Eu aș mai mere, sincer. Dacă ar fi fost mai lung sau încă vreo oră, două, și mai fain. Deci aici trece timpul repede, chiar dacă ai zice că n-ai ce să faci, ba da este. Te bucuri de călătorie, de experiență, de tot. Băieți, cum se pare? Foarte tare, zici? S-ar putea să fi fost aici ceva. Acolo. Au căzut niște lemne pe linie, cred că. Că linie aici cred că se folosește pentru trenurile de marfă, pentru cherestea. Ar fi curios să văd un tren de marfă, dar n-am văzut. S-ar putea să nu circule numai după masă sau mai târziu. Aici e un loc de încărcare. Spotting aici, plus că vine vișeul. E și cu semafor acolo. Apoi, no, și drezinele pe aici ne apropiem de stația Vișeu de sus a Mocăniței.
Să mai mergem să vedem și ce lucruri interesante sunt, ceva suveniruri și vagoane celelalte care sunt puse deoparte, probabil pentru tot turiști la liniile konvencionálă, la ecartament normal. Szükség van fedezésre, mert rosszul belátható a másik oldalról az út, és láthatóan van forgalom. Data trecută am luat pe partea aia, data acum le iau de aici, că totuși îs și aici niște vagoane, plus niște locomotive diesel, LDH-uri. Aici un mic depozit. Capacitate pentru mai mult ar fi, oricum, trecut erau și 6. Așa că s-ar putea reveni posibil și în viitor dacă s-ar dori și dacă ar fi cerere. Ne punem în stație. Sosim și noi frumos. Ide járunk be, mint hogyha nem tudom, a nyugati pályaudvarra, vagy a Bukarest Nordra nem jár be ilyen sokáig a vonat. Cel mai mare din țară și este o mândrie de-a noastră, putem să spunem liniștit, și bravo oamenilor care le întrețin. Pentru că nu prea mai avem și trebuie să ne bucurăm de ceea ce avem. 2 fără 5. I don't have it. Ceea ce am observat, că vedeți că sunt 3 locuri aici, probabil erau 2 locomotive și puteau să mai lua de acolo. Dacă vrei să continui cu următorul video alături de mine, dă click pe videoclipul de mai sus.